dragi prieteni! Eu sunt bucuroasă să vă văd din nou la canalul nostru. Astăzi, în sfârșit, eu vin cu borșul mult așteptat, borș acru. Astăzi eu fac rețeta de la început până la capăt. Toate sfaturile, toate plusurile, toate minusurile, cum se face, cum e bine, cum e rău. Dar înainte de toate, abonați-vă la canal, puneți un like, dar noi ne uităm de ce ingrediente avem nevoie și modul de preparare pentru această minunată băutură. Pentru cuibul sau hușile pentru borș acru de la început avem nevoie de apă, 1 litru sau și mai mult, călduță, 2 linguri de zahăr, 3 grame drojdie uscate, dar proaspătă 5 grame și tărâță, 150 de grame. Într-un borcan așa încăpător, la mine are în jur de 2,5 litri, adăugăm tărâța. Tărâța, dacă este așa mai făinoasă, va trebui să o cerneți. Mai repet încă o dată, 150 de grame tărâță. La tărâță adăugăm 3 grame drojdie uscată, dar dacă aveți proaspătă, adăugați 5 grame. Adăugăm și zahărul și la urmă adăugăm apa călduță. Amestecăm puțin. După ce am amestecat puțin, mai adăugăm de apă călduță. Mai amestecăm puțin. După ce am terminat să amestecăm încă puțin, mai adăugăm apă. Amestecăm. Deci, în total, eu am adăugat apă 1 litru 100 de ml. Amestecăm bine. Vreau să vă spun că de dorit să amestecați cu o lingură de lemn sau, dacă nu aveți de lemn, de silicon. După ce am amestecat bine, acoperim borcanul nostru sau cratița, în ce veți face voi, cu folie de plastic sau cu un săculeț. Iată așa, lăsăm loc să nu fie băstrâns, doar cât să fie așa acoperită. Și lăsăm la loc călduț pe 24-30 de ore. După 24-30 de ore, revenim și vă arăt procedura mai departe. Eu am revenit, numai că cam puțin bolnavă, am răcit puțin. La noi a trecut în jur de 30 de ore. Priviți cum arată borcanul. El s-a ales. Vedeți, în jos este tărâță, în sus și în mijloc este apă. Arată minunat și miroase acru. Cum facem mai departe procedura? Pentru a face mai departe borșul acru, mai avem nevoie de tărâțe, 300 de grame. Eu am aici mărar și țelină, dar vreau să vă spun că mama acasă punea mărar, leuștean, crânci de vișină și viță de vie. Dar eu aici acum n-am găsit decât doar mărar și țelină. Dar uneori vara la farmers mai găsesc și leuștean. Dar cel mai des eu îl umplu cu mărar și cu țelină și este foarte gustos și acru. Și desigur mai avem nevoie și de apă, 5 litri de apă eu am aici. Acușa vor începe a fierbe, avem nevoie să fie apa clocotită, o lăsăm să fiarbă. Dar cât așteptăm să fiarbă apa, mai avem nevoie de o cratiță, iată așa mare, ea este în jur de 10 litri la mine. Și acum în ea vom pune tărâța. Cum v-am mai spus când am făcut și cuibul, dacă tărâța vă pare că este făinoasă, puteți să o cerneți. Acum la tărâță vom adăuga mărarul, îl tăiem. Tulpinele la mărar tot le puneți, când tulpinele este cel mai concentrat gust. Mărarul care l-ați văzut la mine, eu nu-l pun pe tot, pun jumate din el, așa, o mână bună cum ar fi. Cu leuștean și cu crânci de vișine, foarte gustos gust are. Iată așa, cam iată așa, o mână bună de mărar am tăiat. Apoi tăiem și țelina. Asta este țelina de aceea care se pune în salată, nu știu la noi cum se spune. Iată așa, eu am terminat de tăiat și țelina. Și acum adăugăm la tărâță și la buruiene puțină apă la temperatura camerei și amestecăm totul bine între ele, să fie nevoie de a fi compoziția așa umedă.
apă așa la ochi. Turnați puțin veste cald, dacă mai este nevoie mai adăugați. Dar cred că în jur de 250 ml de apă, nu mai mult. Apa fierbe. Iată așa, priviți ce compoziție trebuie să fie. Deci este umedă. Și acum, peste tărâță și buruiene, vom turna apa fiartă. Și amestecăm cu o lingură de lemn, totul bine. Ah, ce-mi place mirosul acesta. Borșul acru are foarte multe vitamine, este bun pentru sănătate, este bun și pentru detoxifierea organismului. Este foarte, foarte bun. Eu când fac borș acru, fac deodată două cratițe de acestea mari. Că una merge la noi la ciorbe, la zamă, dar una noi o bem așa. Și după ce am amestecat totul bine, lăsăm să se răcorească, să nu fie fierbinte, dar să fie căldut, că dacă vom pune degetul, să putem suporta. După care vom adăuga cuibul. La mine a trecut o oră jumate, două, este totul răcorit, este așa călduț, călduț. Priviți cât de limpede este, ce culoare frumoasă. Îl mai amestecăm puțin. După ce amestecăm puțin, încercăm cu mâna. Este de-abia căldut, diferența nici nu se simte. Și acum turnăm cuibul. După ce am turnat cuibul, mai amestecăm puțin. Lingura de lemn o scoatem, nu mai avem nevoie de ea. Acoperim cratița și putem să o velim cu o haină groasă sau cu un prosop mai gros și așa mare. Dacă este iarna, puteți să-l puneți lângă calorifer și să-l înveliți cu un prosop. Dar dacă este vara, cald, puteți să-l puneți lângă geam sau așa într-un loc unde să bată soarele spre el. Și lăsăm pe 2-3 zile. Dar vreau să vă spun că la noi 3 zile niciodată nu a stat, noi nu avem așa răbdare, la noi stă 2 zile. Noi am revenit peste 2 zile, tanda borșul acru, nu că este gata, este super gata. Acușa pielița asta o înlăturăm într-o parte și îl scurgem frumușel și putem să-l bem așa sau să facem ciorbă, zamă. Dar asta nu-i tot, vă mai arăt după scurgere care este procedura. După ce scoateți pielița deasupra, dacă a făcut așa ca la noi, sau puteți să nu o scoateți, dar o strecurați peste o sită, într-un borcan de sticlă. Eu prefer să țin borșul acru în sticlă. Priviți ce culoare frumoasă are! Cât de frumos este! Eu am terminat să scurg tot borșul. La mine, în total, borșul acru este, vedeți că primul este mai limpede, dar acesta este tulburel, noi spunem. Noi pe acesta deodată îl bem așa cum el este. Vreau să vă spun că acesta primul nu este prea acru, care este limpede, nu este atât de acru cum eu m-am așteptat. Dar acesta este mai acru, de aceea vreau să vă spun că eu am adăugat 5 litri de apă, dar voi puteți să adăugați mai puțină apă, 4 sau 3 litri jumate de apă și va fi mai acru. Eu așa cred, dar deja vedeți și voi. Noi, de exemplu, iubim foarte, foarte acru să fie, alții poate nu iubesc tare acru, nu știu, depinde, dar eu am hotărât să vă spun de lucrul acesta. Aici, în total, eu am 4 litri jumate. Acum, aici am, iată, în cratiță care am umplut borșul, aici este tărâță și cu buruienele care... Și am aici, iată, așa, un borcan. Și acum eu, din ele, și pun într-un borcan aparte, adică cuibul, îl punem într-un borcan și îl punem în frigider și îl păstrăm. Și data viitoare, când facem borșul acru, tărâța cu buruienele le muiem cu puțină apă, și apoi le opărim cu apa clocotită și lăsăm să se răcorească și deja adăugăm numai cuibul. Amestecăm și lăsăm pe 2 zile într-un loc călduț. Iată, am pus atâta, vedeți, cuib. Și acum voi pune și un polonic 2 de borș acru, ca să aibă și așa puțin lichid. Nu știu, eu așa pun. Strângem, îl ștergem și îl punem în frigider. Și la mine a stat, cred că și vreo 6 luni cuibul în frigider și tot a fost bun. Mai mult de 6 luni, nu știu, dar la mine 6 luni la sigur cu asta, da? Da, da, da. Dar aici cuibul, tărâța care a rămas, eu nu arunc. Am iată aici apă clocotită, fierbe, vedeți? Și mai adaug la ea 1-2 litri de apă, adică fac a doilea oară borșul. Acum să amestec și am să vedem, mai trebuie sau nu.
apă nu mai turnă, este de ajuns, iată așa, 2 litri. Îl acoperim și îl lăsăm din nou pe 2 zile și mai aveți încă borș adăugător. Dacă doriți, așa puteți să faci, dar dacă nu doriți, puteți să aruncați ce a rămas și data viitoare faceți cu cuib nou. Dar asta este la dorință, eu vă spun cum eu fac, deja este alegerea voastră. Dar vreau să vă spun că nici într-un caz să nu turnați apă clocotită peste tot cuibul. Mai întâi luați cuib și apoi turnați apă clocotită a doilea oară peste ce a rămas. Vreau să vă spun că este foarte delicios. Este acru, dar oricum noi iubim încă mai acru să fie, dar oricum este super. Și îl probez, da? Mă las și nouă. Las cana, măcar. Totuși văluiesc? Dați-mi mai niște apă, zbiu! Noi îl terminăm în 2 zile. Eu și cu soțul mai dăm și la fetiți cât puțin, noi îl terminăm în 2 zile. Acum facem detox de vară. Super! Vă sfătuiesc pe voi, este foarte delicios, este sănătos, se face ușor și ingredientele sunt disponibile. În America, dacă vă aflați tărâță, eu vă scriu un comentariu de la care magazine sau ce brand să luați. Pe noi să aud fetițele, caz este weekend și... Acru, noi îl folosim la plăcinte, la clătite, la turte pe tigaie, cum făcea bunica, la ciorbe, la zamă, la foarte multe. Apropo, borș acru e bun și după beție. Dar cel mai simplu îl puteți consuma așa, ca o băutură răcoritoare și foarte sănătoasă. Dar noi am ajuns la sfârșitul și aceste rețete. Dacă vă plac rețetele noastre, abonați-vă la canal, puneți clas, scriți comentarii, urmăriți-ne pe pagina de Facebook, pe Instagram. Dar eu vă spun pe curând și ne vedem la o nouă rețetă!